lui Dumnezeu stă în ascunderea lucrurilor, iar slavă împăraților stă în cercetarea lucrurilor. Proverbele 25, versetul 2. Este, să zic, periculos, dăunător de a practica lucruri care nu aduc rezultate. Este periculos, este dăunător de a pune în practică, de a face lucruri care nu aduc rezultate. Am ascultat un pastor care, din punctul lui de vedere, și dacă menționez asta, în parte, nu neapărat că sunt 100% de acord cu el, dar în parte înțeleg puțin ce vrea să spună. Și spunea că cam în toate domeniile, fie în domeniul politic, în domeniul afacerilor, în domeniul științei, în domeniul cercetării, se caută și se măsoară rezultatele, performanțele. Se caută să se vadă ce funcționează și ce nu. Sau se caută să se îmbunătățească ceea ce funcționează, de exemplu, ca să funcționeze mai bine. Și el zice, peste tot constat că este asta. Singurul domeniu unde nu văd asta este domeniul, hai să zic, religios, ca să fiu mai drăguț. În acest domeniu nu există. Oamenii nu sunt interesați neapărat de rezultate. Oamenii nu sunt neapărat interesați să vadă că asta merge și asta nu merge. Important este să se facă. Important este să se mențină tradiția. Dar nu se pune problema, oare asta funcționează sau dacă asta funcționează, ce facem ca să funcționeze mai bine. Este periculos, este dăunător să continuăm să facem anumite lucruri care nu au rezultate. Suntem tot în Estera. Capitolul 4. Mardohei își fâșie hainele, ceea ce reprezintă a se smeri, și apoi se duce la mijlocul sau în centrul cetății și scoate niște strigăte mari. Formula asta a mai funcționat. Acest lucru a mai dus rezultate în Scriptură. Când unii oameni care aveau credință în Dumnezeu s-au smerit și au strigat la el. Poate nu neapărat au făcut s-a smerit în același metodă. Unii poate nu au pus cenușa, unii poate s-au prosternat cu fața la pământ. Dar această formulă, această practică a se smeri și a striga către Dumnezeu este un lucru care putem vedea în Scriptura, care a dus rezultate. În situații unde, din punct de vedere omenesc, nu se vedea niciun rezultat. Azi vreau doar să te gândești dacă
lucrurile care le faci pentru credința ta. Am să zic altfel. Activitățile tale religioase. Încerci să vezi dacă aduc rezultate, dacă au impact sau nu, sau pur și simplu le faci cu speranță că într-un viitor necunoscut o să se întâmple ceva. Desigur, există acțiunile pentru care trebuie așteptat un anumit timp pentru a vedea rezultatele este sigur, dar de multe ori chiar după ce trece un timp nu vedem rezultatele și nu ne punem anumite întrebări. De exemplu, să mă rog. Fiecare creștin are un stil de a se ruga. Are modalități, are tradiții, are chiar o teologie întreagă care influențează modul cum se roagă. Dar aș vrea să te întreb. Nu să răspund, te întreb pe tine. Tu singur răspuns pentru tine. Cât crezi este numărul persoanelor care observă și măsoară eficiența rugăciunilor lor. Și sunt gata să renunțe la cum se roagă dacă nu văd rezultatele care așteaptă. Cât crezi că sunt? Majoritatea? Jumătatea? Sau o minoritate? De exemplu, când vine momentul să zic să te rogi, oare îți pui problemă? Oare ne punem problemă? Ce trebuie să fac ca rugăciunea care o voi face să aibă impactul maxim? Oare ne punem această problemă? Ok, vreau să mă rog. Dar ce aș putea face ca atunci când încep să mă rog, ceea ce voi face să aibă impactul maxim? Să aibă rezultat dorit. De exemplu, cei nu știu care practică sport. Sau cei care cântă. În fiecare disciplină există anumite lucruri care le pot face ca, nu știu, antrenamentul tău, ca repetiția ta să aibă cel mai mare impact. De exemplu, dacă cânti și te duci la repetiție, sunt lucruri care nu sunt bine să mănânci. Lucruri cu prea mult grasime, să le ai în gât nu este bine. O să te duci să repeti, dar nu vei da maximumul. Vrei să te duci să alergi. Ca să fie un moment să dai cât mai mare performanță, probabil nu este momentul să mănânci 10 sarmale și apoi să te duci să alergi. Știm să ne uităm la cerul și să zicem va ploua sau vremea va fi așa. Știm să pregătim contextul sau anumite lucruri, ca anumite activitățile
să putem avea rezultatul maxim. Dar când e vorba, de exemplu, de rugăciune sau de alte activități, ca să zic așa, religioase, de ce nu aplicăm asta? Sunt doar câteva întrebări care vreau să ți le aduc azi dimineață. La un moment dat am ajuns la concluzie personal. Acum, asta e o concluzie personală. Nu zic că e ceea ce se întâmplă în viața ta. Da? Deci, insist, asta e o concluzie personală. Deci, nu ți se aplică ție, așa, ca să stai liniștit. Nu ți se aplică ție, da? E personal. Atunci, dacă e personal, am libertate să spun ce constat. Unele batalii care încă le mai am se datorează faptul că nu am ameliorat modul meu de a mă ruga și a rămas cam la fel de ceva timp. Și pentru că nu este modul cel mai eficient, neapărat, anumite lucruri n-au cum să fie rezolvate de un mod parțial eficient sau ineficient. Avem nevoie să ne rugăm eficient. Avem nevoie să citim Scriptura eficient. Avem nevoie să ne dăm seama că nu este totul doar să citesc, nu este totul doar să mă rog, dar ce fac ca atunci când voi citi, atunci când mă voi ruga, să pot să am rezultatul maxim, pozitiv, care vreau să-l ating. Dacă Mardoheu nu începe să țipe cum primește vestea, și o să citesc textul și o să mă apropie de încheiere pentru astăzi, Estera 4, où est-ce que tu es? Estera 4. Mardoheu, aflând tot ce se petrecea, s-a sfârșit tainele, s-a îmbrăcat cu un sac și s-a presat cu cenușă, apoi s-a dus în mijlocul cetății, scotând cu putere strigăte amare. Da? Există un mecanism aici, există un mod de a face. Mai întâi a se smeri, dar când a venit momentul să strige, nu a strigat acolo, s-a ridicat de acolo, s-a dus în mijlocul cetății și acolo a strigat. Exod 17. Amalek atacă pe Israel. Am mai dat acest exemplu, îl mai dau și astăzi. Moise nu zice, ok, Iosua, du-te și luptă-te și eu o să mă rog. Nu, zice Iosua, du-te, luptă-te și eu mă voi duce pe deal, la vârful dealului, cu toiagul lui Dumnezeu în mână. Moise nu a avut doar să se roage. A zis, vreau să mă rog, dar vreau să mă pun în condiția unde rugăciunea mea va fi cea mai eficientă. Vreau să mă pun în locul unde rugăciunea mea va fi cea mai eficientă. Ilie se duce la văduvă din Sarepta. Minunea este făcută. Are belșug în timpul foametei. Experimentează puterea lui Dumnezeu. Experimentează minunea lui Dumnezeu. Dar se întâmplă un lucru, fiul ei moare. Și când fiul ei moare, ea vine la Ilie, zice, cumva pune e ca și cum îi dă vina pe lui, pe el, scuze, pe el. În fine, Ilie ce face? Ilie spune, dăm copilul tău, și Biblia zice, se urcă în camera lui. Se urcă. Din nou poți să te gândești, de ce nu s-a rugat? Acolo. De ce a ales să se ducă în cameră?
Pentru că a vrut să creeze contextul unde rugăciunea lui este cea mai eficientă. Nu a vrut doar să se roage. A vrut să fie în loc. A vrut să fie în context unde rugăciunea lui va avea cel mai mare impact. Domnul Iisus intră în casa lui Iair. Și este Iisus, Domnul nostru, Mântuitorul nostru. Și oameni țipă și oameni plâng. Dar el nu stă, nu face învierea. Nu zice, fetiță, trezește-te în acel context. Nu. Biblia zice, el a scos toată lumea afară. Au rămas doar 3 ucenici și, dacă mi amintesc bine, și părinții fetiței. Și numai atunci Domnul Iisus zice, scoală-te. De ce ai izgonit afară? Nu este totul să ne rugăm. Nu este totul să citim Scriptura. Este important ce facem înainte, ca ceea ce facem să aibă impactul maxim. Și trebuie să învățăm asta. Dacă într-o zi te rogi și locul unde ești, o să mă opresc aici, că altfel nu să fiu loc. Mă opresc aici. Continuăm mâine. Dumnezeu să te binecuvânteze.